Mi-ați propus pe Facebook să realizez un machiaj de mireasă. Mi s-a părut o idee destul de bună, mai ales că multă lume se căsătorește mereu și poate va fi o sursă de inspirație pentru câteva miresici sau pentru câțiva make-up artiști. Dice nu! Recunosc că mi-a făcut foarte mare plăcere să-l fac și cumva parcă simțeam ca în ziua în care m-am căsătorit, un pic de emoții, să iasă super bine și așa mai departe. Așadar, vă invit să vedeți mai departe pașii pe care i-am urmat. Începem prin a folosi un ser de hidratare Forever Alpha E Factor Skin Replenisher. Serumurile au un procentaj mai mare de vitamine în ele, de aceea sunt și mai scumpe, dar sunt, din punctul meu de vedere, destul de eficiente. Acesta este un ulei uscat, ceea ce înseamnă că tenul îl simțim uleios câteva minute, după care intră totul în piele și putem continua machiajul. Continuăm cu baza, care va fi MAC Stroke Cream, pentru că e o bază luminoasă și hidratantă. Pensula Ludovic 5E, trebuie doar o pensulă mare. Și tot cu baza, continui și pe gât și pe piept. Este un pas foarte important, pentru că atunci când facem poze, dacă nu avem prelucrat și gâtul și pieptul, se va vedea diferența de culoare. Uitați-vă diferența unde e bază, unde nu e bază. Ok. Mai departe, ca și fond de ten, avem nevoie de un fond de ten care este rezistent. Unul dintre preferatele mele pentru machiajul de mireasă este Urban Decay All Nighter Waterproof Foundation. E very long lasting. Eu l-am primit prin intermediul unei cursante, cliente și prietene care lucrează în Dubai la Urban Decay, iar o să-i zic team leader pentru că nu știu exact care e rolul sau care e funcția, pentru că Roxy a povestit lucruri drăguțe despre mine și pentru că mi-a văzut machiajele, a decis să-mi trimită produse în valoare de probabil în jur de 700-800 de euro, care e un semn de o bunătate absolută, pentru că să alegi să trimiți dintr-o altă țară în România unei persoane care este reprezentant al unui alt brand este ceva incredibil și ceva ce n-am văzut să se întâmple vreodată în România și îmi doresc ca tot mai mulți oameni să fie din ce în ce mai buni și mai dezinteresați. Mereu. Primit nuanța numărul 4 și este închisă și atunci o să-l combin cu Illamasqua 03. Illamasqua este un fond de ten destul de rezistent. Important este faptul că ambele fonduri de ten sunt HD, ceea ce înseamnă că în poze vor arăta poate chiar mai bine decât în realitate, în funcție de cum aveți pielea ca și textură în mod natural. Prefer să-l pun cu o pensulă de genul, adică stufoasă și densă. Aceasta este din fir natural, dar poate să fie și sintetică, pentru că sunt sigură că bat fondul de ten în piele, ceea ce e foarte important în momentul în care îmi doresc să reziste mult. Dacă doar îl lăsăm la suprafața pielii, se va șterge mult mai rapid. Mă șuvui să stai, domnule, la locul tău. Pe fața mea de veveriță. Cazi că nu știați și în cazul în care chiar vă doreați să o vedeți, am arătat-o. Vom folosi Dermacol, eu 208. Dermacol este un fond de ten cu acoperire destul de mare, de aceea trebuie avut foarte mare grijă ca și cantitate câtă folosim, pentru că altfel poate să arate încărcat. Folosesc una dintre pensulele mele preferate ever, numărul 11 de la Einat Dan. Începem în zona cearcănelor. După cât puteți vedea, are acoperire foarte mare. Și îl pun în formă de triunghi. De exemplu, la mine șanțul nazogenian e destul de pronunțat și atunci îmi doresc să-i dau luminozitate și îl punem și pe pleoapă. Cu Beauty Blenderul și cu MAC Fix Plus iau din surplusul de fond de ten, uniformizez și în același timp dau un aspect ușor mai natural. Îl spreiez. Și acum încep să tapotez în piele. Ca și sculptare cremoasă,
Eu personal consider că e mai ok ca și mireasă să o facem tot din fond de ten, pentru că avem același tip de structură și nu este o structură foarte cremoasă și hidratantă. În cazul de față, pentru că nu vreau să mai adaug grosime la stratul de fond de ten, voi folosi MAC Face and Body, codul N9. Face and Body e un fond de ten care e super lejer. Una dintre pensulele mele preferate, Valerie D. O să vă scriu codul. Fiind mireasă, nu vreau nimic intens. Vreau să fie soft, să nu atragă atenția. La frunte foarte puțin. Pe lateral, pentru că eu am zona asta mai lată. Ca și blush cremos voi folosi un lip stain pentru că e mult mai rezistent și place mai mult cum arată. Nuanța Venus de la Huda Beauty. Ușor poziționată deasupra de sculptare. Vin cu Beauty Blender-ul. Să o pierd în piele, în special marginile, să ele pierd în piele. Am nevoie un pic de hidratare și pe buzi să-mi pun niște gloss. Ca iluminator voi folosi Catrice Made to Stay Highlighter Pen. Una dintre pudrele mele preferate este pudra HD Illamasqua, dar pudrez zona centrală. Am nevoie de rezistență, o să o bake-ui. Ce înseamnă asta este că voi folosi o cantitate mai mare, o voi împinge în piele și o voi lăsa acolo până mai târziu. Sprâncenă. Cred că v-ați obișnuit deja să folosesc Soap Brows. Îmi place foarte mult Soap Brows pentru că mi le așează, le ține pe loc și îmi dă dimensiune firului de păr. Trebuie să așteptăm să o suce. Cu gel Colourpop Banging Brunette și pensula Nastel 337 completăm un pic sprânceana. Imit direcția creșterii firelor și nu apăs tare. Ok? Și la final o să le dau cu un pic de Longer Emphatically Blonde, doar ca să le deschid ușor. Now the fun part! Începem cu ochii. Pudrăm foarte light. Pensulul Hakuhodo și pudra Illamasqua. Mișcare du-te vino, nu de tapătare, ca să o combinăm cu textura, nu să așezăm pudra deasupra. Pentru umbră vom folosi MAC Constructivist. Avem nevoie de două pensule, una plată sintetică, una de blending sintetică sau natural. După care cu pensula de blending tragem și blenduim un pic și în primul caz în care am intrat acolo, ca să nu se usuce. Aceeași chestie din exterior. Venim pe partea luminoasă cu eyelinerul cel 94 de la Inglot și îl punem pe zona care a rămas luminoasă. Asta e baza. Vom începe cu Colourpop Winnie. Scuze că e murdar, dar am vărsat un pigment super fine și aia e. Și e foarte greu de dat jos. Cu pensula Nastel 355 venim pe partea centrală și îl tragem și spre interior. Pensulă creion, nu plată, pentru că vreau să combin texturile. Pentru colțul interior vom folosi iluminatorul de la Topshop Mother of Pearl, tot cu aceeași pensulă. Paleta Tartelette, începem cu nuanța Super Mom, pensula Nastel 55 de veveriță și sub sprânceană. Fixăm pleoapa și umbra. Nastel creion, vom lua nuanța Natural Beauty, care e aici a doua, și fixăm în continuare Colourpop-ului. Prima dată tapotez, după care ușor trag marginile să-l pierdem.
O să-i dăm un pic mai multă intensitate și voi folosi nuanța Bombshell de aici, care e o prună, și fixez colțul exterior. Îl pun într-un fel de triunghi, să vi-l fac mai bădăran ca să-l vedeți, da? După care, evident, îl blendui. Și la fel vin într-un mini triunghi. Pensula MAC 221 cu nuanța Wanderer, care e o nuanță caramel. Am venit acum și cu un pic de Natural Beauty. Partea de jos! Cu pensula Ludovic 38B de veveriță. Vin cu Bombshell, adică ce am pus și sus. Simt fața super strânsă, cum sunt produsele rezistente. Tot din exterior. Încep și trag. Ok? M-am dus cu direcția și acum cu pensula din nou de la MAC și cu Natural Beauty vin și un pic îl pierd. Wanderer din nou, caramelul. Pensula mea preferată Da Vinci 2/0 și o plasez din centru ușor înspre interior. Și acum un pic cu Natural Beauty. În colțul interior vom pune ColourPop Telepathy cu ColourPop BGF. Bine. Pe zona asta de trecere vreau să vin cu un pic de satinat și putem folosi pigmentul 953 de la Makeup Forever sau Atelier, a doua nuanță din T17 cu pensula de blending Astel 55. Foarte larg. Aici vă folosim Inglot 94 și revenim în două straturi. V-aș pune melodia asta, dar o să-mi dea YouTube block for copyrights and stuff. Bine. Eyeliner negru uscat de la Atelier Paris 05 cu o pensulă de pictură Angelo 3/0. Am stropit niște Fix Plus. Acum, multe dintre voi vor machiaje cu codiță, ăsta nu va fi unul dintre ele pentru că mie îmi place fără. De asemenea, fiindcă forma ochiului meu e ușor rotundă, o să merg de la punctul în care începe să-mi coboare ca să-i tai rotunjimea. Dar cu el până în colț, unde în mod normal aș vrea codița. După care aici în colț, blendui ușor cu pensula de veveriță numărul 38B. Acum doar voi veni în linia genelor să conturez ușor, să intensific practic. Acum, partea de jos, unim din exterior. DGAF. Asta poate fi și SP22 dacă l-aveți de la Atelier. Luați, să fie! De exemplu, dacă vreți să străluciți, puteți folosi și un pic de glitter. Acesta este SR04 de la Atelier, dar e un glitter foarte fin și drăguț, nu e ce credeți. Și îl punem
ușor spre zona de interior. Cu nuanța Wanderer, care e caramelul. Venim foarte light și aici în interior. În mod normal eu aș pune gen false smoke-uri, dar acum o să pun bandă pentru că mi-e mai simplu. La început rimelăm, voi folosi Catrice Glam Doll Curl and Volume Mascara in Ultra Black. Voi folosi ca iluminator unul dintre preferatele mele, Illamasqua OMG. Cu pensula numărul 27 de la Ain't Done și cu Today We Live. E important să aveți o pudră de sculptare și un blush. Acum revin și dublez sculptarea, dar la fel foarte soft. Mi-am pus genuțele între timp, așa, și sunt din Douglas, cred. Astea modele sunt superbe față de celelalte pe care le-am folosit în ultimul tutorial. Așa, și am mai făcut o chestie, am pus iluminatorul același, l-am sprayat și l-am pus un pic umed pe zona, doar pe anumite puncte, deci n-am pus peste tot, dar am pus pe cele mai pronunțate puncte. Pentru că îmi place iluminatorul și vreau să strălucă cât mai mult. Strălucă e un termen pe care l-am preluat de la o clientă de-a mea, căreia nu-i plăcea deloc și tot timpul zicea să nu mă faci să strălucă. La mișto, evident, nu chiar credea că se zice strălucă. Ce trebuie să mai facem acum este să ne dăm cu blush. Vom folosi pe acesta din foarte puțin pentru că îl vedeți și pe celălalt cremos, da? Numai că presupunându-se că sunt mireasă, nu strică nimic în plus. O să mai folosim și Fairly Precious de la MAC, care nu mai are ecranul. E Extra Dimension, asta înseamnă că e un fel de... are foarte mult iluminator, deci doar ca să-mi dau un aspect satinat. Pentru buze voi folosi Lancome Ideal, se numește un creion cu pigment maroniu, atâta ne trebuie. Făcut conturul, acum îl îngroșăm. Și pentru că avem un contur maroniu neutru, practic putem să umplem cu absolut orice vrem noi. Vom folosi Illamasqua Bare. Îl tapotez, da? După care cu un șervețel iau surplusul hidratant. Așa faceți când vreți să vă reziste rujul, dar nu aveți lip stain. Mai vin o dată. La final revenim cu telepatie. Acesta este rezultatul. Recunosc că mi-e foarte drag de el. Mi-am dorit să fie un machiaj luminos, romantic, diafan, să fie fresh, dar în același timp și rezistent. Sper că v-a plăcut să vă petreceți aceste minute cu mine și până data viitoare să nu uitați să fiți buni și să împărțiți lumina voastră cu toată lumea. Vă îmbrățișez cu tot dragul.